Rata infertilității a crescut, 1 din 6 cupluri practic se confruntă cu infertilitatea. Congelați ovocite. Sunt o garanție pentru mai târziu că poți să concepi cu propriile celule. În România există la ora actuală o mare parte din laboratoare la care se aplică ultima tehnologie care a apărut în materie de reproducere umană asistată, de tehnici de reproducere umană asistată. Sunt dr. Melihan Bekir, medic primar obstetrică ginecologie și embriolog. Lucrez de peste 20 de ani în reproducere umană asistată. Este un domeniu provocator, cel puțin pentru mine. Și am ales să spun anumite lucruri în online, informații mai ales pentru pacienți, informații corecte, pentru că în online circulă foarte multe informații, nu dintre cele mai exacte și cu impact asupra informațiilor pacienților noștri. Ne plac de regulă pacienții informați. Noi oferim informații și asta este obligația noastră de a oferi informațiile corecte pacienților, pe înțelesul lor, astfel încât alegerea să fie informată, să fie o alegere ușoară, să fie împăcată cu această alegere și informație despre, nu numai despre afecțiunea cu care ei se confruntă, dar și despre strategiile pe care noi le putem aborda sau când putem schimba aceste strategii și de ce le schimbăm. Deci toate aceste informații ar trebui să ajungă la pacient într-un mod clar, echilibrat, astfel încât decizia lor să fie una simplă într-un drum dificil. Și să nu uite că nu sunt singuri, suntem alături de ei. Drumul meu în obstetrică ginecologie a început într-adevăr de mult, poate cu mult înainte să știu să scriu. De fapt, dorința de a deveni medic era înainte să știu să scriu. Ulterior, probabil că s-a profilat dorința, selecția pentru o anumită specialitate. Ulterior, după ani de zile în care practic am născut sute de copii, mi-am dorit să știu și ce se întâmplă înainte de acest lucru și mai ales provocarea pe care ți-o dă embriologia legată de complexitatea procesului și legătura cu începuturile vieții. Este una fascinantă. Să vezi că dintr-o celulă, care se divide în 2, apoi în 4, în 8 și practic se scrie formula întregului organism în dezvoltare ulterioară. Dorința de a deveni medic a fost una instinctuală. Pe măsură ce m-am întâlnit cu tipologii diferite de indivizi, mi-am dat seama că nu oricine este făcut pentru această meserie, este clar. Meseria de medic în general. Trebuie să ai... Într-adevăr, marea majoritate dintre oameni gândesc că medicii sunt o specie gomoasă, dar nu e chiar așa. Ne antrenăm foarte mult pentru foarte multă muncă. Trebuie să ai o memorie extraordinară, trebuie să ai o anduranță extraordinară, trebuie să poți să cazi, să te ridici, să o iei de la capăt. E greu, dar uitându-mă în urmă, stau și mă gândesc că dacă aș fi întrebată dacă fac același lucru, probabil că l-aș face din nou. Ca și copil, normal, cochetez cu tot felul de meserii, dar inima îmi spune întotdeauna, sau mi-a spus întotdeauna că medicina ar fi calea pe care ar trebui să o urmez. Deci nu știu dacă m-am gândit vreodată serios să schimb acest drum în parcursul pe care l-am avut. Primul impuls legat de medicină a apărut undeva pe la vârsta de 5 ani, când știam ca să pot să ajung medic ar fi trebuit să trec prin facultate și pentru că probabil mi-era greu în clasa 1-a
Și, mama mă alinta, student al lui mamei, și mă mângâia pe cap. Și eu plângeam și spuneam că e greu, nu știu cum o să ajung student Clasa 1-a. în clasa 1-a. Da, sunt niște amintiri care îmi moaie sufletul, ca să zic așa. Eu mă plângeam, dar eram convinsă că acolo voi ajunge. Am declarat mamei că medicina aș vrea să fac și eram studenta la medicină. Da, făceam de multe ori pe asistenta. E adevărat că am mai cochetat și cu alte meserii, da, gen contabilitate, profesor. În jocurile noastre de copii, probabil că... Dar tot la uniformă albă m-am întors. Da, a fost o perioadă frumoasă, o perioadă cu multe provocări. Studenția, la studenție mă refer. Lucruri noi, bineînțeles, dar era un examen de admitere destul de greu, adică foarte greu pe vremea aceea. Și mi-aduc aminte că în momentul în care m-am văzut afișată pe listă, am trecut pe lângă zidul facultății, am terminat la Iași, am trecut pe lângă zidul facultății și am zis, al meu ești. Știam că ăla va fi parcursul și viitorul meu și mi-am promis că voi face lucrurile foarte bine. De fapt, pentru mine cam așa se spun, sau cel puțin așa îmi spun eu. Ori fac bine un lucru, ori mai bine nu-l mai fac. Specializarea în obstetrică-ginecologie m-a atras din punct de vedere al lucrurilor fascinante care se întâmplă în această specialitate. E adevărat că sunt și foarte multe lucruri sau multe situații neplăcute sau care nu-ți lasă o impresie sau îți lasă o amprentă în evoluția ta ulterioară. Dar este fascinant că lucrezi cu subiecti tineri, că aduci foarte multă bucurie în familiile respective. De fiecare dată ai o revelație când vezi acel copil născut. Eu personal, când în timpul travaliului mai au o perioadă de bradicardie și în bradicardie interam și eu cu ei, e solicitantă meseria și mai ales că urgențele în obstetrică ginecologie sunt urgențe majore. Adică trebuie să iei decizii la minut, la secundă. Cu toate că chirurgii, și am unul acasă, consideră că ginecologia este apendicul chirurgiei. Dar lucruri frumoase facem și noi și ei. Ar trebui să ne ajutăm unii pe alții când avem nevoie și probabil că o facem. Marea majoritate dintre noi o fac. Și este fascinant impresia și mai ales sentimentele pe care le oferă acelei familii după nașterea unui copil. Practic, e o perioadă de 9 luni de zile în care îl păstorești, ca să zic așa, îl urmărești sarcina și femeia respectivă își pune toată încrederea, adică se pune pe ea și pe copil în mâinile tale și apoi vezi lucrurile că evoluează frumos, că se nasc copii sănătoși, că practic tot ce ai făcut tu în timpul sarcinii, că asta contează cel mai mult, să ajungi la momentul nașterii, să ajungi cu un copil sănătos și cu o mamă în condiții excelente, pentru că practic niciunul dintre ei nu rămâne în uter la final. Într-o formă sau alta se vor naște. Dar important este să ajungi acolo cu un copil sănătos și cu o mamă echilibrată, la fel de sănătoasă, astfel încât să poată să ducă perioada de după naștere, pentru că este și ea una grea. Lăuzia și cele 6 săptămâni și mai ales acea obișnuință sau și unul și altul trebuie să se obișnuiască. Sunt 6 săptămâni grele pentru femeie, motiv pentru care de fiecare dată ele când vin la consultații cu partenerul îi încurajez că trebuie susținută lăuza, femeia gravidă și lăuza trebuie susținută, atât din punct de vedere fizic cât și din punct de vedere emoțional. E o transformare și o perioadă în care de multe ori nu ne recunoaștem noi pe noi, femeile trecând prin
sarcină. Specialitatea m-a atras din perspectiva miracolului vieții, da, într-adevăr. Practic, din 2005 cochetez cu embriologia, cu partea de reproducere umană asistată, pentru că aici e un aspect. Eu am o perspectivă largă asupra reproducerii umane asistate și voi ajunge și acolo. Dar din 2005 am mers o perioadă în paralel cu acestea. A fost o perioadă la început de pregătire practică a mea în domeniul ăsta, că este o supra-specializare în domeniul obstetricii și ginecologiei. Și din 2005 pot să spun că îmi fac partea de urmărire a sarcinii, de partea de ginecologie, deci eu dau în continuare consultații pe partea de obstetrică ginecologie. În schimb, se pare că reproducerea umană asistată a devenit așa mai de suflet. Pentru că e miracolul vieții, îl vezi mult mai de aproape, e fascinant. Dar am avut oportunitatea ca la Spitalul Panait Sârbu, unde sunt de formație a Spitalului Panait Sârbu, avea departament de reproducere umană asistată și normal că aveam contact cu acel departament și mi s-a părut că aș putea să fac și altceva. Probabil că intrasem într-o linie dreaptă pe partea de obstetrică ginecologie și atunci, iar cu trecerea anilor, constați că din punct de vedere fizic poți să duci sau nu acele emoții pe care ți le naște situația de urgență. Și atunci nu că am găsit refugiu în reproducerea umană asistată, nu asta a fost, ci era o provocare. Găseam că e ceva nou, era ceva în care, o direcție pe care aș putea să o dezvolt. Contactul cu embriologia, da, într-adevăr este timid, dar necesită foarte multă pregătire în sensul ăsta. Normal că această specialitate nu există ca și formare în România. Noi toți suntem școliți în afara țării, fiecare unde a putut să ajungă și ulterior fiecare dintre noi am schimbat acea informație pe care fiecare și-a obținut-o în altă parte. Și în felul ăsta este fascinant să poți să pleci în diverse locuri și să vezi cum lucrează alții și să-ți dai seama, pot să fac și eu asta sau, la asta nu am gândit. Este un instrument extraordinar sau o metodă foarte easy sau foarte propice să o aplic și eu. Da, inițial am fost plecată în Ungaria de vreo 2 ori, în centre de reproducere umană asistată, unde practic pot să le mulțumesc din suflet că au avut atâta deschidere și atâta dăruire să mă învețe tot ce știau ele. Au fost niște perioade de maximă concentrare și maximă preocupare a mea în acele zile, practic câte 2 săptămâni, și pentru că eram la spital de dimineață de la ora 8 până pe la ora 3, ajungeam la hotel, dormeam până pe la ora 3 dimineața, mă sculam și citeam până când pleca. Și a fost un moment de fericire pentru mine, pentru că eram eliberată de partea de clinică, spital, zi cu zi și puteam să citesc. Am citit foarte mult în perioada aia și corelam cu ceea ce vedeam în zi de zi. Deci, practic, clinica de reproducere umană asistată din Budapesta și-a pus amprenta pe pregătirea mea în embriologie. Dar ulterior, bineînțeles, a intervenit și munca personală de upgrade, pentru că mergem la conferințe anual, la simpozioane, împărtășim cu colegii din Breaslă, din alte țări, tot felul de informații. Suntem recunoscători că putem să facem acest lucru, mai ales prin acea organizație a noastră europeană, care și reglementează foarte multe aspecte în embriologie și e de un real folos. În primul rând, în decursul acestor ani,
um, 20 de când lucrez în acest domeniu, s-au schimbat foarte multe în această specialitate. Avem la momentul actual tehnologii avansate și există un ritm extraordinar de rapid în apariția tot felul de tehnici, proceduri operaționale și mai ales aparatură, care ne ușurează munca, bineînțeles. În același timp, s-au schimbat foarte multe din perspectiva abordării medicale a cuplului infertil și mă refer la personalizăm foarte mult, se personalizează tratamentul, se schimbă strategia în funcție de situația impusă la momentul respectiv și mai ales s-a schimbat foarte mult percepția față de vârsta fertilă a femeii, și încep și pacienții să înțeleagă că ovocitele noastre suferă din punct de vedere calitativ odată cu înaintarea în vârstă. Acest lucru îl resimțim după 32 de ani și este unul rapid după 37 de ani. Motiv pentru care noi în demersurile noastre și în comunicările cu pacienții de zi cu zi în cabinete, încercăm să conștientizăm. Deci ducem o politică de conștientizare a femeii că avem un ceas biologic și trebuie să ținem cont de el. Provocările care apar în specialitate și în munca noastră de zi cu zi, odată din perspectiva pacientului, și aici revin la ce am spus mai devreme, în sensul că imaginea mea față de cuplu infertil este una de ansamblu. Faptul că fac și parte de clinică și mă confrunt cu patologia cuplului în cabinet, văd și rezultatele procedurilor pe care noi le aplicăm și respectiv evoluția în laborator a embrionilor. Bun. Care este provocarea din punct de vedere al pacientului? Faptul că s-au pus la punct, într-adevăr, de-a lungul anilor, protocoale care se adaptează. Deci nu există cuplu, chiar dacă analizele sunt identice, cuplurile nu sunt identice. Motiv pentru care nici tratamentele nu trebuie să fie identice. Ele se adaptează și se personalizează. Dacă ceva nu merge sau nu a funcționat, se reevaluează cazul și se schimbă strategia, se poate schimba strategia terapeutică. Din acest punct de vedere, este remarcabil că clinicianul își pune întotdeauna întrebarea: ce n-a mers? Dacă am avut un eșec, ce n-a mers? Și de ce spun acest lucru? Pentru că atenția la detaliu face diferența între eșec și succes. Și atunci analizez din nou cazul. Noi facem tot felul de întâlniri între clinicieni și embriologi, pentru că noi venim cu expertiza noastră pe partea de embriologie, clinicienii vin cu expertiza lor pe partea de clinică, în folosul pacientului. În ceea ce privește embriologia, sunt foarte multe schimbări și mai ales provocări legate de care vin odată cu experiența, în sensul că manualele ne învață cum să selectăm embrionii, cum să să le aplicăm scoruri pe baze morfologice, al fenotipului morfologic. Dar odată cu experiența e acel sentiment că sunt subtilități sau sunt modificări morfologice pe care nu le găsești în manuale, dar care îți pot atrage atenția în sensul că am un embrion care, din punct de vedere al calității morfologice, poate nu este cel mai bun. Dar ceva îmi spune că va fi de bine. Și, într-adevăr, avem surpriza să avem sarcină în urma acelui transfer. Sau, dimpotrivă, avem embrion top quality și atunci analizele genetice ne demonstrează că sunt aneuploizi, anormal din punct de vedere genetic și nu pot să genereze o sarcină, cu toate că ei, din punct de vedere morfologic, arată foarte bine. Deci avem instrumente, putem avea și avem instrumente perfecte care ne pot ajuta în laborator și ne ajută foarte mult, dar totodată realitatea, medicina reală
e un pic altfel. La noi 1+1 niciodată nu fac 2, rareori fac 2. E un slogan pe care îl repet de multe ori pacienților mei. Și practic, provocări avem în fiecare zi. Pentru că trebuie să menținem și echilibru între speranță și realitate. Cel puțin în discuția cu pacienții. Mituri în infertilitate, că infertilitatea are o singură cauză sau că ține doar de partenerul feminin. Nu. Infertilitatea, nu avem numai cauze masculine și feminine. Avem o cauză a cuplului sau este implicat cuplul în ecuație. De asemenea, nu există numai o cauză pe care o rezolvăm cu tratament medical, terapeutic vorbind, și lucrurile ar trebui să decurgă normal. Avem întotdeauna un cumul de factori și atunci lucrurile sunt un pic mai complicate, mai complexe, iar strategia aplicată ar trebui să fie și ea pe măsură. Un alt mit în infertilitate, destul de des întâlnit, este faptul că femeia poate să procreeze la orice vârstă, ceea ce nu e adevărat. Și acum sunt surprinsă de această întrebare. Da, dar eu am cicluri regulate, am menstruații. De ce rezerva mea este mică? Nu are nicio legătură una cu alta. Și atunci toate aceste mituri ar trebui să le explicăm, să le demontăm și să livrăm întotdeauna informația corectă. Ăsta este motivul pentru care abordarea pacienților în cabinet trebuie să fie una clară și echilibrată. Să setăm practic așteptările pacientului vis-a-vis de drumul la care se vrea să-l parcurgă. Și că suntem alături de ei, bineînțeles. Într-adevăr, rata infertilității a crescut. 1 din 6 cupluri practic se confruntă cu infertilitatea și natalitatea a scăzut. Mă uitam și de curând am citit un raport al spaniolilor în care spuneau că s-au născut 300.000 de copii, dar au murit 400.000 de adulți vârstnici. Deci este un deficit practic. Este foarte adevărat că și condițiile noastre de viață, lifestyle-ul, s-a schimbat foarte mult și de multe ori apelăm la astfel de recomandări, cu toate că multora li se pare ciudat să vii cu astfel de recomandări. Pentru că de regulă când te duci la doctor, te aștepți să-ți dea o rețetă, un tratament și lucrurile să se rezolve. Nu e chiar așa. Trebuie să facem și noi ceva. A crescut obezitatea, diabetul zaharat, stresul de zi cu zi, creează niște probleme. Nu e cauză neapărat de infertilitate, dar favorizează acest lucru în sensul că poate să inhibe axul nostru hormonal și altfel, în felul acesta să avem niște probleme din punct de vedere al obținerii unei sarcini. Ăsta este și motivul și poveștile pe care le-ați auzit de regulă. Au plecat în Maldive și doamna a venit însărcinată. Da, pentru că s-a relaxat și atunci lucrurile au intrat în normal. Neavând nicio problemă probabil majoră de infertilitate. Dar abordarea este mai lesne acum decât în trecut, mai ales că nu mai este un subiect tabu. E adevărat că mai avem niște reticențe oarecum din partea bărbaților, a partenerilor, și mai auzim discuția între ei, du-te tu și vezi care-i treaba și apoi vin și eu, în condițiile în care infertilitatea de cauză masculină se poate elimina foarte simplu. Este doar o analiză
Mult timp am crezut că e o analiză simplă, spermograma, dar consider că pentru mulți bărbați nu e chiar simplu. Impactul emoțional al problemelor de cuplu, se pare că are efect asupra relației lor și de multe ori, neînțelegerile dânșilor, pot să ducă și la acest lucru, dar mă refer la infertilitate, dar lucrurile sunt mai subtile și probabil că va fi un alt subiect. Sunt mult mai delicate. Oamenii vin la noi cu teamă legat de un proces complex și, unii dintre ei cu speranță, mulți dintre ei cu oarecare dezamăgire, nu oarecare, mulți sunt cu dezamăgire având în vedere că au un istoric în acest, parcurs. Și atunci, impactul emoțional e complex. Din punctul meu de vedere, fiecare cuplu ar trebui să aibă, să beneficieze de, ajutor, psihologic, în grupuri de suport sau individual. Face foarte bine. Dar, în momentul în care, încrederea se cultivă și de o parte și de alta. Și din partea doctorului, în sensul că explicațiile lui trebuie să fie foarte clare și abordarea trebuie să fie empatică, bineînțeles, și să poată să-i ofere, informații vis-a-vis de care sunt opțiunile clare, să-i seteze așteptările. La fel și din partea pacientului trebuie să existe încrederea în echipă, încrederea în doctor vis-a-vis de, informațiile pe care le primește, să aibă curajul să pună întrebări, să înțeleagă exact ce se întâmplă cu el, să înțeleagă ce înseamnă acest proces pe care trebuie să-l parcurgă și, discuția clară, v-am spus, avem pacienți, marea majoritate dintre ei sunt foarte informați. Ei vin cu un bagaj de informații și pun întrebări, țintite. Dar mulți dintre ei îi vezi că se uită la tine, întrebător, că n-au înțeles și atunci îi mai întreb. Spuneți-mi ce n-ați înțeles. O luăm de la capăt și iarăși și iarăși. Ăsta este motivul și pentru care consultația la mine de infertilitate durează o oră. Tocmai pe acest motiv. Dar în același timp, sunt de acord și cu o second opinie. Pacientul are dreptul să meargă și, să mai întrebe și un alt coleg. În felul ăsta poate că își certifică informațiile pe care le-a primit, anterior. Dar avem și o categorie de pacienți care merg de la medic la medic în dorința de a auzi ceea ce își doresc ei să audă, cu toate că în subconștient cunosc și știu foarte bine care le este realitatea, dar poate că găsesc acea supapă sau acel, medic care poate nu m-am exprimat elegant, care să-i ofere ceea ce își dorește ea, cu toate că nu sunt, speranțe. Și atunci nu știu ce este mai bine de făcut. Să-i spui exact despre ce este vorba și să-l facă să sufere sau să îi prezinți realitatea, dar într-o manieră ușor mai blândă. Sau nu chiar blândă, poate nu-i cuvântul potrivit, dar poate că n-ai spus totul în discuția cu el. Și atunci pleacă cu altă impresie, ceea ce nu e corect din punctul meu de vedere. Care este partea grea în ceea ce mă privește pe mine legat de, livrarea informației și procedura în sine? Pentru niciunul dintre noi nu ar trebui să fie greu. Pentru mine personal nu este greu, eu sunt acolo.
sunt ca să-i ajut. Acolo unde pot și cu sinceritate le spun ce pot să fac. Deci nu asta este partea grea. Partea grea este a pacientului și noi ne dăm seama de acest lucru. Motiv pentru care încercăm să venim în întâmpinarea lor cu suportul nu numai din punct de vedere medical, dar și emoțional. Noi facem foarte multă psihoterapie în cabinet. Pentru că vă puteți imagina, vin femei care le spui într-un prim moment, rezerva ta este redusă la un 32 de ani, ea nu s-ar fi așteptat. Și șansele de a face un copil sunt foarte mici, ar trebui să te grăbești. Și atunci obușește plânsul. Normal că trebuie să o încurajezi, pentru că nu este, nimeni nu poate să spună că îți sunt toate ușile închise și că nu mai ai nicio șansă. Nu, numai Dumnezeu știe asta. Dar ești acolo să-l ajuți și ar trebui să-i spui sincer ce poți să faci pentru el. Mesajul meu pentru cuplurile infertile, sau cel puțin cele care îndrăznesc să vină să întrebe sunt infertilă sau nu sunt infertilă sau suntem un cuplu infertil, este că trebuie să aibă încredere în noi. Încrederea în tratamentele și în soluțiile pe care noi le propunem și în ideea că suntem oameni care putem să reevaluăm întotdeauna situația și să continuăm sau să schimbăm strategia. În ceea ce privește cuplul care deja se confruntă cu problema de infertilitate, medicina modernă a evoluat extraordinar de mult și sunt convinsă că soluții se vor găsi pentru cuplurile infertile. Eu am o vorbă și unii dintre pacienți mă tot citează: cine insistă, persistă. Da, dar sunt și situații în care lucrurile sunt la capăt de linie, ca să zic așa. Dar chiar și pentru acele cupluri sunt soluții și datoria noastră este să le livrăm. În sens, și vreau să fiu specific aici, în sensul că dacă am o pacientă cu AMH mic, adică cu o rezervă ovariană mică, depinde foarte mult vârsta. Deci vârsta este pivotul nostru, în jurul căruia facem previziuni și în jurul căruia putem să estimăm rezultatele unui tratament. Și atunci, un AMH foarte mic la 34 de ani înseamnă ceva, un AMH mic la 39 de ani înseamnă altceva. De ce? Pentru că ovocitele noastre îmbătrânesc, nu numai că scad în număr, dar scade și calitatea lor. Motiv pentru care, statistic vorbind, și noi întotdeauna ne legăm de statistică, e adevărat, pacienții noștri pot să fie deasupra mediei sau de dedesubtul mediei, dar ca medie, întotdeauna avem obligația să le spunem cam unde se află ei, astfel încât să poată să-și estimeze și singuri șansele de succes. Sfaturile mele legate de vârsta la care noi putem să procreăm și mai ales de planningul familial, adică când ar trebui să, nu când ar trebui, cum ar trebui să procedăm, ar trebui să avem niște cunoștințe vis-a-vis de acest lucru. În sensul că ele trebuie să înțeleagă că posibilitatea noastră de a procrea este limitată per ciclu. Și aici iarăși revenim la vârstă. Deci până în 35 de ani, OMS, cel puțin așa spune OMS-ul, femeia are nevoie de 8 cicluri, 8 ovocite, ca să poată să dea sau să ovarul să aleagă ovulator, un ovocit cu potențial să genereze o sarcină, adică un ovocit normal din punct de vedere genetic, euploidii spunem noi. După 35 de ani, am nevoie de 10 ovocite. După 39 de ani, de 17-20 de ovocite. Deci,
câte cicluri trebuie să treacă astfel încât femeia să poată să obțină un ovocit. Multe dintre ele cred că toate ovocitele noastre sunt normale din punct de vedere genetic. Nu. Anormalitatea genetică per ovocit până în 35 de ani este de 40%. 60% pentru intervalul următor, 35-39, și de peste 80% peste 39 de ani. Și atunci, sfatul meu este să se informeze, să presupunem că nu are partener. Există posibilitatea, avem programe de social freezing, să conservăm ovocite pentru momentul în care ea va avea un partener sau se consideră că din punct de vedere financiar se simte puternică. Și atunci, pe multe dintre pacientele mele pe care le întreb, ok, la ce vârstă te-a conceput mama? Păi 25, 23, da, zic. Copiii se fac la tinerețe, sau cel puțin atunci se făceau la tinerețe. Bătrânii aveau această vorbă și nu întâmplător. Și atunci trebuie să ținem cont de ceasul biologic. Dacă suntem businesswoman și avem o carieră de urmat, congelați ovocite. Sunt o garanție pentru mai târziu că poți să concepi cu propriile celule. E adevărat că și același lucru se pune în discuție și pentru femeile care se confruntă cu anumite afecțiuni oncologice. Iarăși, preocuparea lor majoră va fi de boala de fond. Dar ele au șansa și oncologii, colegii noștri oncologi ar trebui să înțeleagă și să le recomande să intre în programe de stocare ovocite, tocmai pentru a putea procrea mai târziu cu propriile celule. Deci, practic, să ținem cont de vârstă, să ținem cont de stilul de viață, pentru că alimentația, somnul, exercițiul fizic contează extraordinar de mult, atât pentru femei cât și pentru bărbați. Să încerce să-și mențină greutatea în limite normale, pentru că e o problemă cu care ne confruntăm. Și mai ales să solicite informații corecte de la specialiști. Am avut un cuplu care se pregătea să meargă în Cehia pentru ovocite donate și eu am avut un feeling, apropo de ce vă spuneam, experiența îți creează acele sentimente că poți să reușești sau nu, sau poți să faci un lucru sau nu. Și avocatul zic, ok, aveți această variantă, zic, haideți să mai încercăm o dată aici. Și într-adevăr a avut puține ovocite, vreo 3 ovocite, 2 blastociști, de o calitate morfologică slabă. Zic, asta e. Zic, asta avem, asta transferăm, încercăm și transferăm. Adică mergem cu procedura până la capăt. Și surpriza plăcută a fost că femeia a născut 2 fetițe superbe, ceea ce ne spune că instrumentele pe care le avem noi în aprecierea morfologiei celulelor și a gameților, a embrionilor, nu sunt perfecte. Și atunci trebuie să mai credem în noi și în forța divină. Ce mă fascinează sau ce mă provoacă de fiecare dată este să fiu atentă, responsabilitatea mai ales față de fiecare, responsabilitate față de biologia umană. Deci noi, practic, la bun început, de la începuturile meseriei, ni se cultivă responsabilitatea față de embrion. Și atunci
a crescut responsabilitatea față de embrion, față de cuplu și față de acel amalgam de sentimente pe care cuplu le poartă cu el și le dorește să le împărtășească cu noi. Este o bucurie imensă de câte ori avem câte un beta-HCG, nu pentru ei și pentru noi. Este la fel de wow. De fiecare dată am simțit același lucru. Și obligația noastră de a te upgrada în permanență, tocmai ca să aduci soluții noi, soluții care se potrivesc, pentru că de-a lungul timpului poți să schimbi strategii terapeutice în permanență. Detaliile sunt atât de fine și încât tocmai asta face diferența în deciziile fine biologice. Să găsești echilibru între protocol și nuanțele evolutive ale embrionilor și să poți să schimbi lucrurile, să te adaptezi, practic. Deci, nu este nimic bătut în cuie. Întotdeauna și pentru fiecare cuplu încercăm să personalizăm. Asta e un mesaj extraordinar de important, pentru că nu există nimic standard. Cel puțin pentru noi, și aici este o nuanță legată de partea financiară. Faptul că cuplul investește nu numai emoțional, fizic, dar și financiar investește destul de mult în aceste proceduri costisitoare, pentru care de multe ori percepția lor este că e o industrie, dar nu e chiar o industrie. Și nu ne permitem eșecuri. În țările din vestul Europei, pentru că beneficiază de acele programe naționale în care sunt subvenționate de către stat multe cupluri, am sesizat că nimic nu se schimbă de la o stimulare la alta. Și dacă nu schimbi ceva, nu ai cum să ai alt rezultat. La noi, pacientul investește financiar destul de mult, unii își fac credite bancare pentru astfel de proceduri și atunci ai această responsabilitate să poți să dai tot ce este mai bun, astfel încât să poți să reușești. Întrebarea legată de România, unde se află din punct de vedere tehnologic, este una extraordinar de bună și de importantă. Oamenii au impresia că dacă se duc în Europa, reușesc sau vor beneficia de tratamente mult mai moderne. Deci pot să vă spun cu mâna pe suflet că în România există la ora actuală o mare parte din laboratoare la care se aplică ultima tehnologie care a apărut în materie de reproducere umană asistată, de tehnici de reproducere umană asistată. Deci, tocmai că putem aplica, cel puțin în laboratorul în care eu lucrez, putem aplica absolut tot ce a apărut în materie de proceduri operaționale în reproducere asistată. Și adresabilitatea lor trebuie să fie cu încredere. Noi discutăm aceste lucruri, le spunem ce facem. Când, la începuturile mele în Ungaria, am fost sfătuită să spun pacienților cu ce medii lucrez. Deci să le dau detalii inclusiv de acest lucru. Și de ce? Pentru că ei au făcut o statistică pe costuri pe diverse branduri de medii și lucrau cu cele mai scumpe. Dar își conștientizau pacienții că lucrează cu medii de cea mai bună calitate, pentru că contează mult ce ai în laborator. Deci, dotarea laboratorului și nu numai dotarea laboratorului, dar în colaborare cu expertiza echipei. Deci, pentru ca rezultatele unei clinici să fie unele de top, trebuie să avem și tehnologie, dar și o echipă de laborator și clinicieni
instruiți și cu experiență vastă în spate. În România avem specialiști foarte buni din punct de vedere în domeniul reproducerii umane asistate, atât din punct de vedere al abordării clinice, cât și din punct de vedere al abordării de laborator. Ce înseamnă pentru mine să fiu un medic bun? Poate pentru mine este ușor, sper să nu sune infatuare, dar îmi place să citesc, îmi place să aflu noutăți, îmi place să implementez lucruri noi, îmi place să văd rezultate în urma acestor lucruri pe care eu încerc să le introduc, atât din abordarea clinică a pacientului, cât și din abordarea în laborator a micului pacient, a embrionului. Ce aș vrea să înțeleagă pacienții sau oamenii care mă privesc la momentul actual este că cu siguranță sunt alături de ei vis-a-vis de suferința lor și cu siguranță voi face tot ceea ce trebuie astfel încât să aibă succes în demersurile lor. Dacă ar fi să dau un singur sfat oamenilor, ar fi să se bucure de viață și să facă lucrurile la timpul lor.